Salut, prieteni mei, în acest episod o să căutăm comori. Suntem cu... Cum te cheamă? Iulia. Da. Și hai să luăm un lemn. Uitați-vă și voi ce lemn mare. S-a rupt piciorul la rugă, nu? A, nu arătăm la camera. Ok. Uite așa mi-am dat. Ah. Și acum o să luăm niște lemne și o să căutăm bani. Oare o să găsim? Da, pe aici am găsit. Nu cred, dragilor. Nu cred. 5 lei, dragilor. I-am găsit 10. Mai norocoasă. 5 lei, dragilor. Să nu credeți că eu i-am ascuns. Nu-i editat, nu-i nimic. Noi chiar am mai găsit aici Chiar. odată. Au învăpat prietenul nostru, Raul. Au învăpat 10 lei. Și am găsit din prima. Am căutat. Da, Am căutat pe cetoșan. Uitați, să-ți nu mă grop. da. Bă. Am găsit vreo 50 de lei. Da, și acum el a ascuns 5 lei și noi le-am găsit și le punem la buzunar. Deci nu-i editat, nu-i Nu, noi nu mințim. Chiar. Am găsit odată pe stradă, am jucat în pământ, am găsit 50 de lei. Am găsit cel mai mult 30 de lei pe jos. Cum mergem la... Păi și ăla, Constanța, am găsit 50 de lei pe jos. Hai să mai căutăm, dragilor, poate mai găsim 20 de lei. Cum ar fi? Mergem la brutărie și ne luăm ceva. Hai să căutăm, dragilor. Hai să căutăm, dragilor, în comori. Hai să mai mergem la gropi. Hai să mai căutăm. Hai aici să vedem dacă mai găsesc. Ia. Sap eu sau tu? Rămânem aici, dragilor. Un leu. Îți dau seama ce norocoși. Acum era Deci să... eu n-am niciun leu în buzunar. Chiar. Am doar 11 lei, 10 lei care am găsit și cu un leu care i-am... Eu aici i-am făcut. Da. Noi nu mințim. Altă lume zice că nu mințim, dar promitem că nu... Jurăm. Da. Și acum o să... Jur pe iarba asta de aici. Da, acum o să mergem să adunăm. Bă, hai să îngropăm oamenii din 99 de zile. Da, m-am jucat azi. Deci, știi cum să faci? Iei de aia care se plantează Da. și faci așa în jur. Da. Și când să termină ăla, a venit un câine și m-a omorât. Bă, și pe mine am găsit și armă, bă. Din aia mare și pistol. Eu. Dragilor, hai să ne îngropăm acum că săraci au murit. Ăsta e primul om a meu. Ăsta e Raul. Dar nu, asta e Rosa, că și-a murit. Asta e Rosa. O fată, nu putem să o arătăm. Asta e Selin. Da, și acum eu o să Ăsta e îngrop. Raul. Raul. Ăsta e Fabi. Dar eu nu am murit. Ba da. Când? 99 de zile. Chiar, bă. Asta e Fabi. Asta e Acum lasă-mă și pe mine să îngrop, bă. Hai să acum să îngropăm pe un verișor care a murit. Am uitat pe verișoară mea. L-am îngropat aici. Pe chiar Ariana. aici. Și următorul, hai să scriem și numele. Cum îl cheamă, Edi? Edi, da, bă, a murit. Cum am ghicit? Deci cea mai tare. Hai că da. Hai să îngropăm și al doilea care este aici. Și după aia o să punem o piatră, știm unde au murit. Îl chema Edi, cel mai urât din clasă. Da. Care Edi? Edi, nu mai știi, bă. Care Edi? Îl zic după aia. Edi, ăsta care vinea cu Raul cu trota. Da, bă. Dar nu-i verișorul tău. Ei, da, nu. Un prieten, dragilor, ne scuzați. Și hai să luăm pe acesta. Cine e ăsta, bă? Raul, hai să-l îngropăm la el în șanț. Săracul, cel mai
copil cel mai arogant. Am glumit. Da, eu l-am îngropat pe Raul. Îl îngropăm pe Ruben, bă, pe Ruben. Pe Ruben nu se joacă. Bă, da, acum se joacă. Nu. Ea a murit și acum ne-am îngropat, dragilor. Și pe tine? Ha? Și pe tine? Pe mine, da. Eu 3 de tot m-am îngropat. De viu, dragilor. Adică în joc. Dați bă. Și acesta a fost vlogul. Revenim cu mai multe vloguri. Și vă pup.